la pușcărie, dragă Liviule. De-aia lumea strigă stradă. Domnule ministru, vreau să vă pun o întrebare. Altă întrebare. De ce pleacă românii peste hotare? Cât mai vreți să furați oare? Altă întrebare. Când o să fiți în stare? Altă întrebare. Cât aveți salari de mare? Altă întrebare. Și mai vreți o majorare? Altă întrebare. Vreți să... Altă întrebare. Baby! Dar stați cu fii! Altă întrebare. Să se audă difuzoare, să se audă tare, tare, la munte și la mare. Muie peste voi, peste baby. Mâinile sus, baby. Să se audă difuzoare, să se audă tare, tare, la baby, trag! Peste voi, peste hotare, români cu mic, cu mare, strigați în gura mare. Da, intră în casă, în fine, pe casă. Ați urcat țara în picioare cu a voastră guvernare. Ne-ați obligat să fugim peste hotare. Suci, pura lip... S-a dus sus de etaj? Începem. Otru. Dragă PSD! Unde? Vreau neapărat să spun ceva și vine așa! Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie? Aș vrea să-i văd pe toți de la pușcărie, că sunteți niște hoți, hai mâinile sus, baby! De-aia lumea strigă stradă! Nu e PSD! Am ses în stradă, s-a sus! Ce bine de lume! Ia zi, baby, de pensiile! De-aia lumea strigă stradă! Ați păcălit bătrânii. Băi, chiar de nebunie, nu-ți place ce am aici. Mamă, ce poză cum asta aici. De-aia lumea strigă stradă. Ce am aici, lasă. Și-ați încercat un șmecherii. Să vă scoate. Ia zi, baby. O ne face cordovate și nu mai există. Bă, dă-mi bală. Ăștia nu soare sunt mizerii. Și pentru tot ce spun încep să mă împărere. Că mă pune Ion Iliescu pe mine minerii. Ca să mă termin. Nu baie dormitor. E cu eu. Hai pui, hai. Ui ce mă Du-te. Hai până la pedere, pedere. Domnule ministru, vreau să vă pun o întrebare. Hai nică patru drept comori. De ce țara e datoare? Îi spui când ai cu șoc. De ce pleacă români peste hotare? Altă întrebare. Cât îi mai vreți să furați oare? Hai să începem. Când o să fiți în stare? Ce-i tiare? Bă, cu aia, cât aveți salari de mare? Altă întrebare. Altă întrebare. Dar ai prins-o ca prost, bă. Altă întrebare. Altă întrebare. Și cum să altă întrebare? Hai, continuăm. Să se audă tare, tare, la munte și la mare. Bă, ai prins-o prost, bă. Peste voi, peste hotare, români cu mic, cu mare, strigați în gura mare. Să se audă în difuzoare, să se audă tare, tare, la munte și la mare. Peste voi, peste hotare, români cu mic, cu mare, strigați în gura mare. Te-a plăcut? Ați călcat țara în picioare cu a voastră guvernare. Și acum hai să te-am și viața ca să nu spui din oriul de stau. Suci pula Victor Ponta, ești de căcat că ți-ai copiat
mi-a plăcut de tine, dar ai fost cam un prost de Stase, că ți-ai cumpărat pe spatele nostru case, case, case. Deci o să-ți fac executarea, pare rău. PSD, sugi pula! Neapărat vreau să spun ceva. Zi pe bucăți și tăiem. Poftim? Dragă PSD! Vreau neapărat acum să spun ceva. Acum de ce nu mai întrebi și uite și vine. Păi, dacă vrei să scapi, nu știu cum facem. Dragă PSD, atâta mai vreau să spun ceva. Neapărat să spun ceva. Ce? Mă lei să mă pune la oraș și vine înapoi. Da, treci pe oraș, da. Vezi că cu mine nu dai, că eu am avut și mafie, am fost și liderul mafie, am fost și lider de gangsteri, deci nu, cu asta nu merg cu mine. Ce caută motor aici? De colecție. Ai auzit vreodată de mafia Escobar și de Andrei Escobar? Aoleu, da! A fost cea mai bună mafie, dragi, până să mă las eu. Parcă de vremurile pune aș mai omorâ pe cineva. Ce zici, te bagi? De vremurile bune parcă aș mai omorâ pe cineva, te bagi? Ia zi, puiul meu. Stai puțin. Stai aici puțin să zic ceva. Stai un pic. Dacă te miști, dau. Băi, dă și cu spawn la tine până mi-e sănțat. Ce? Alo? Alo? Vezi de atunci ai ca să fie. Haiduc. Și te rog, iubirea mea, primește. Auzi, bă, te-a dus la Andrei acasă, îngăzitorul cu nebunii. Ești, ok. Ai citit îngăzitorul Andrei cu nebunii. Aici te-a împing de mare cu stipi în cur. O cite. Urcă-ți spate la motor. Urcă aici, stai să nu uităm pe pești. Uite aici. Aude ce cuge sânge, ce mai place. Ce cuge sânge, au. A, la casino, da? Ce zi? Ai camere, hai tot, bro! Iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, hai tot, bro! Nu mai ai nici păr, ai și sânge! Ia, dă puțin mâna! E brânz vechi, are cu ei! Dă puțin mâna! Cu cuțitul îi tăia mâna, forțe. Nu, mă. Băi, și-a spus am răsipat? Da, nu să mai apuca să ajungem la casino. Am dat-o în curata. Deschide mașina, mă.